Sunt atâtea de făcut și te-ai rătăcit. România, trezește-te! Nimeni nu face nimic și am sărăcit. România, trezește-te! Sunt atâtea de făcut și te-ai rătăcit. România, trezește-te! Nimeni nu face nimic și am sărăcit. Câteodată stau și mă uit în geam la lumea care trece și habar n-am cum reușesc să treacă peste probleme care de prea mult timp le-au înnegrit mințile. Cred că e o stare de uitare pentru toți. Preferă să închidă ochii decât să dea în hoți. Nu mai știe nimeni ce înseamnă revoluție. Mai nou dacă taci, ci că e evoluție. Dacă nu zici nimic, nimeni nu zice nimic și te lasă să mori fără să lași nimic. La copii, la cei care or să vină, ce le lasă tătii cu durerea de splină. 100 de bani ai câștig pe lună, e bine. Nici caiete la copii n-a pus să iei fine. Da, e bine, cartierul e plin de bănci, ca să nu cumva să cazi pe jos dacă n-ai ce să mănânci. România, trezește-te! Sunt atâtea de făcut și te-ai rătăcit. România, trezește-te! Nimeni nu face nimic și am sărăcit. România, trezește-te! Sunt atâtea de făcut și te-ai rătăcit. România, trezește-te! Nimeni nu face nimic și am sărăcit. Schimbarea trebuie să vină, o să vină când să vină. După ce se umple banca de bani și dai faliment, sau după ce deschizi un mare club de agrement. De vină e cine vrea să devină baștan, după urma noastră să ne ia și ultimul ban. Și mama a muncit 20 de ani la plan, dar s-a săturat și a pus mâinile pe piept și a plecat. Și nu cred că vrei să pleci atât de repede. Mama ta, tatăl tău, din casa ta, din viața ta, fă ceva, nu mai sta, nu mai dormita. Dar mai bine te duci la o pizza în oraș, nu? Cu banii de salariu să-i spargi pe toți acum. Trezește-te mă și fă ceva în plus. Dacă nu rup ce e sus, o să fie greu jos. Dacă dor pe tine, n-o să ai bine. Deci e timpul să faci ceva și pentru tine. România, trezește-te! Sunt atâtea de făcut și te-ai rătăcit. România, trezește-te! Nimeni nu face nimic